Bună ziua, dragii mei! Decembrie 2020 va fi o perioadă deosebit de unică. Sunt prezise o serie de evenimente astronomice și unele dintre ele au un statut unic. Soarele dă tonul general al evenimentelor, arată unde sunt direcționate voința și motivația noastră. Soarele se mișcă cu semnul vesel al Săgetătorului până la 21 decembrie, când intră în semnul maestos, dar rece, al Capricornului. Între 1 și 7 decembrie, datorită influenței lui Neptun, unele zile pot fi haotice. Nu va fi ușor să separi ficțiunea de realitate. Este o perioadă bună pentru oamenii creativi și dificilă pentru gânditorii raționali. După 22 decembrie, când soarele se va afla în Capricorn, atmosfera emoțională generală va deveni mai restrânsă și mai austeră. Atenția noastră se va concentra pe rezumatul rezultatelor anului. Oricât de strălucite ar fi, va fi dificil să ne abținem de la autocritică. Soarele împreună cu Mercur va afecta a doua jumătate a lunii decembrie și începutul lunii ianuarie 2021. Mercur este planeta conexiunilor, contactelor, informațiilor, comunicațiilor, călătoriilor și tehnologiei. Eclipsa totală de soare, care are loc în timpul lunii noi din Săgetător, din data de 14 decembrie, va avea un efect pozitiv asupra educației, autorităților, dar trebuie să ținem cont de faptul că o eclipsă de soare poate umbri semnificativ efectul lunii noi. În mod tradițional, oamenii în această zi vor simți o anxietate crescută. O exacerbare a tulburărilor mentale poate fi observată în societate. Noi, la fel ca strămoșii noștri, suntem complet dependenți de soare. O eclipsă totală a sursei principale de lumină naturală va fi percepută foarte greu de mulți. Cu toate acestea, un fenomen cu adevărat serios ne așteaptă înainte. Acesta este Marea Conjuncție, care va avea loc pe 21 decembrie 2020. Jupiter și Saturn se vor uni la 0 grade 29 minute vărsător. Astrologii cred că pe 21 decembrie, pe lângă așteptatul solstițiu de iarnă, va avea loc o mare apropiere a lui Jupiter și Saturn în zodia Vărsătorului. Ceea ce face ca acest fenomen astronomic să fie grozav este că planetele vor fi la o distanță apropiată una de cealaltă. Această conjuncție este asociată cu o schimbare a epocilor, cu o schimbare a relațiilor socio-economice, o schimbare a modului de viață și uneori, în general, cu o restructurare globală a societății. Luna decembrie se va încheia cu luna plină în Rac, pe data de 30 decembrie. Efectul său se va simți în primele 14 zile din ianuarie 2021. Această lună plină este importantă pentru semnul Racului în special. La lună plină, Soarele va intra în contact cu Mercur în Capricorn. Mercurul, planeta comunicării și a mișcării, va fi în limitări. Se pare că vor exista reglementări și restricții oficiale în ceea ce privește Crăciunul și Anul Nou, căci toate semnele vor afecta casa, familia și femeile din familie. În luna decembrie, Fecioara ar trebui să încerce să își echilibreze gândurile și acțiunile. Nu încerca să realizezi proiecte titanice care îți vor depăși în mod clar puterea. Ambiția ta exagerată te poate împiedica să vezi realitatea cu toată obiectivitatea necesară, iar judecata ta va fi denaturată. Te vei confrunta cu o lună tensionată și conflictuală, vei fi deranjat de boli și intrigi secrete ale invidioșilor și rivalilor. La sfârșitul lunii, norocul îți va zâmbi, norii se vor dispersa de peste capul tău. Astrele te sfătuiesc ca în ultimele zile ale anului să fii atent la tine, la familie și la copii.
După 23 decembrie, tensiunea se va diminua, va veni o perioadă relativ calmă, vitalitatea va crește și vacanța de anul nou va aduce o stare de spirit excelentă. Echilibrul interior necesită un hobby creativ. Nu mai petrece cea mai mare parte a timpului tău liber în fața micului ecran. Răsfață-te cu fotografia, pictura, modelarea. La sfârșitul lunii vei fi dornic de viața de zi cu zi. Vei dori să îți schimbi locul de reședință, să repari sau să îți reamenajezi apartamentul. Când vei începe aceasta, mai întâi scapă de lucrurile vechi inutile. Eliberează nu numai dulapurile de gunoi, ci și propriile gânduri. Decembrie va aduce o mulțime de treburi gospodărești, care se pare că s-au acumulat de un an întreg. Astrele te sfătuiesc să nu-ți arunci iritația asupra familiei, ci să efectuați cu răbdare munca încredințată gospodăriei. Toate eforturile tale de a îmbunătăți viața de familie vor avea rezultate. Petrecerea timpului cu familia îți va permite să obții o mulțime de emoții pozitive. Nu vă certați cu părinții, pentru că mai târziu să nu regretați toată viața. O lună de întâlniri cu prietenii, petreceri zgomotoase și dans până dimineața te așteaptă dacă ești singur. Cu toate acestea, sunt mari șanse ca divertismentul să se termine cu probleme. Vei trece printr-o perioadă sălbatică de romantică. Ar trebui să ai o întâlnire decisivă care îți va transforma viața. Mulți reprezentanți ai semnului decid asupra unui act important, căsătoria. Prognoza astrologică spune că această căsătorie încheiată în acest moment va fi puternică și de încredere. În decembrie vei putea obține succes în afaceri, dar cu condiția să iei inițiativa activă. O mulțime de negocieri, călătorii de afaceri, întâlniri de afaceri te așteaptă. Luna aceasta vei putea să arăți conducerii mintea și strălucirea ta profesională. În a doua jumătate a lunii vei putea câștiga bani buni în ciuda dificultăților, agitației și capcanelor din afaceri și parteneriate. Stelele avertizează că sunt posibile conflicte la locul de muncă la mijlocul lunii decembrie, a căror clarificare îți va lua tot timpul. Poate că unul dintre colegii tăi este jignit de tine din cauza proiectelor din trecut și vrea să se răzbune cu toată puterea. Încearcă să te concentrezi nu pe sortarea relației, ci pe formarea unei noi strategii de afaceri. În ultimele zile ale lunii vei primi o plată bună în numerar. Pentru a-ți îmbunătăți puterea de cumpărare, vei putea juca pe toate fronturile. Vei combina prudența cu îndrăzneala, în timp ce abordezi cu pricepere capcanele. Vei impune un program drastic de economii familiei tale pentru a pune bani deoparte. Pe de altă parte, nu vei ezita să dai sume mari pentru a obține o afacere importantă și profitabilă. În decembrie, ești sfătuit să ai grijă de sănătatea ta, care poate suferi din cauza scăderii imunității și a creșterii riscului de rănire. Pentru majoritatea reprezentanților semnului, perioada este nefavorabilă. Exacerbarea bolilor, infecțiilor și răcelii este probabilă. Nu vă automedicați. Acum este mai bine să căutați ajutor de la un specialist cu înaltă calificare care vă va pune pe picioare în câteva zile. Iarna e recomandat să fii mai des în aer liber. Cu toate acestea, nu uitați să vă îmbrăcați specific pentru vreme ca să nu permiteți hipotermia. De asemenea, sporturile active de iarnă vor contribui la îmbunătățirea imunității. Amintiți-vă de asemenea că somnul este un medicament excelent care vă permite să vă reîncărcați bateriile și să rămâneți în formă bună.